Ce treabă am? Mama! Mi-a spănat ăsta cu lună roz. Mi-a spănat o oaie cu lună roz. Ai. Că să mă urc aici pe piscină. Nu în piscină, pe piscină. Sunt o groază de animale. Gata. Gata cu oile. Bă, mă, dar... Ești afară? Dar vină puțin afară să vezi câte animale ești. Afară în curte. Păi ce, nu vezi atâtea animale? Gata. Mamă, eu cred că nu mă vreau să stau prin curte pentru că sunt o groază de animale. Și-am și lag. Stai că asta nu știu de unde e. Ai, mamă. Ce e aici? Dacia papuc. Dar ce face acolo? Asta e ajunge. Nu trebuie. Mă duc să mănânc ceva. Ți-e foame? Ok. Ai. Bă, nu ai ce gătărie. Mamă. Gheta. Ce? Gheta. Gheta ce? Gata. Ce cu gata? Am terminat șezlonul. Ok. Când văd atâtea ciuperci, îmi vine să le știu. Păi nu sunt ciuperci, sunt vace. Sunt De ciuperci. vaci de ciuperci, să mănâncă cu pâine. Mamă. Mamă. Băi, nu am intrat pe ușa asta din la bucătărie. Dar ce asta e garajul? A, da, e garajul. Și nu știam, nici nu știam că am un garaj. Bă, dar câinii ăștia, mă, de ce mă urmăresc? Bă, da, vreți și voi ca ne? Cum te lumea? Că am uitat. Pira. Pira? Pira, da. Ok, Pira, vrei să vedem un cinema? Da. Da. Stai că am uitat să ne înscriem la liceu, că astăzi trebuia să ne înscriem. Mamă, mă. Bă, dar nu mă lovi. Dă-mi place. Că mă doare. Dar nu-mi zice fă. Bine, pui. Nu fă-i. Zi-mi Ana, că așa e numele meu. Nu o să zic pui. Nu! Nu mai! Ai, da, eu e de pe mapă, dacă... Bine, zic Ana. Bine, dar unde e cinema? Ba, da, știu unde e cinema, dar nu știu pe aici. Glumeam. Cinema la film. Da, acum ești așa de rău. Am uitat să zbor pentru că merg mai repede. Ok, să mă aștepți la cinema. Dar să mă duc puțin la... După cinema să vrei să ne ducem și la școală, prima zi de liceu, pardon. Că putem să întârziem și chiar dacă nu suntem pregătite.
Nu vreau că pot să degrade și mi-e foame. Mă duc la Marc. Mă duc la Marc. Un magazin se numește Marc. Mamă, ce... O să-mi iau niște cartofiori să mănânc acum. Dar la final am să mănânc altceva. Adică tot să-mi iau cartofiori. Bă, nu. Tot să-mi iau altceva. O să iau un pepmeni. Ce skin ai? Păi să te uiți. Uite. Ana, asta skin de uite. Păi tu ai mâna mea. Da și... O să iau și biscuiți, adică fursecuri. Ce? Când vii la cinema? Acum stai. Acum vin. De la magazin. Ia stai că te-am văzut acolo. Salut! Ce faci? Bine. Uite, acum ai văzut dacă eram păsit. Păi nu ți-am văzut numele, dar ți-am văzut aici după ce am plecat. Nu ți-am văzut numele. Ok, hai. Mamă. Unde ești? Unde ești?